Ploaia de octombrie cădea oblic peste parcarea aeroportului internațional București-Otopeni, spălând praful de pe carosabil și transformând marginile trotuarelor într-o pastă cenușie. Era 1994, iar România părea prinsă între două lumi. Daci vechi și autobuze fumegânde lângă Mercedes-uri lucioase, costume italienești și oameni care vorbeau despre dolari și privatizări. Andrei Dragomir stătea sub copertina terminalului sosiri și privea spre șirul de taxiuri. Avea 40 de ani, o geacă verde închis și o geantă de voiaj uzată la picioare. Nu părea omul de care să-l remarci într-o mulțime. Tocmai asta îi convenea. Venise să-l aștepte pe Nicu, un fost camarad care trebuia să sosească de la Frankfurt cu 2 valize pline de piese auto. În ultimii ani își câștigase existența reparând motoare și conducând pentru cine plătea corect. Înainte de 1989 fusese militar. După Revoluție mai rămăsese puțin în sistem, suficient cât să se sature de uniforme, ordine și politică. Acum voia doar să muncească și să nu depindă de nimeni. Pe panoul de deasupra ușilor s-a schimbat ora sosirii cursei din Germania. Întârziere 40 de minute. Andrei a oftat și a aprins-o Carpați fără filtru și a făcut 2 pași spre marginea copertinei. În jurul lui se amestecau rude cu flori, șoferi cu pancarte, bișnițari care șopteau, mărci, dolari și taximetriști în căutare de clienți. Atunci a auzit țipătul. Nu foarte tare, mai curând un sunet scurt, sugrumat, pe care aproape nimeni nu l-ar fi deosebit de zgomotul terminalului. Andrei s-a întors. O femeie alerga spre el. Purta o rochie de mireasă. Albă cândva, acum tivul era negru de noroi, dantela ruptă într-o parte, iar voalul îi atârna de un umăr. Era desculță. În mâna stângă ținea pantofii cu toc, iar cu dreapta își ridica rochia ca să poată fugi. Avea poate 27 de ani, părul castaniu îi era lipit de obraj, machiajul se întinsese sub ochi. Dar Andrei nu la asta s-a uitat. S-a uitat la felul în care femeia verifica mereu în spate. Nu era rușinată, era îngrozită. Oamenii îi făceau loc, o femeie în vârstă și-a făcut cruce. Nimeni n-a intervenit, mireasa a ajuns la Andrei și a prins mâneca Gecii cu ambele mâini. "Vă rog," a șoptit ea. "Spuneți-le că sunt cu dumneavoastră." Andrei a privit-o fără să răspundă. "Cine?" Femeia s-a întors. Dinspre intrarea laterală veneau 4 bărbați. Nu alergau, nu aveau nevoie. Cel din față era înalt, cu părul tuns scurt și o haină neagră. Ceilalți purtau costume sub geci de piele. Unul avea un lanț gros de aur, altul vorbea într-un aparat de emisie recepție scump. Mulțimea se despărțea în fața lor fără să fie nevoie să spună nimic. Andrei a aruncat țigara în apă. "Îi cunoașteți?" "Sunt oamenii lui." "Ai cui?" Femeia a înghițit în sec. "Ai lui Sorin Voicu." Numele nu i-a spus nimic, dar un taximetrist aflat la câțiva metri, care până atunci privise curios, și-a plecat imediat capul și s-a băgat în mașină. Altul și-a tras clientul de braț, îndepărtându-l. Asta i-a spus destul. Cei 4 au ajuns la câțiva pași. Bărbatul înalt l-a măsurat pe Andrei din cap până în picioare. "Domnul, nu-i treaba dumitale." "Nici n-am spus că e." "Atunci, dă-te la o parte." Femeia i-a strâns mâneca. "Vă rog." Bărbatul cu lanțul a râs. "Elena, gata cu circul. Mașina așteaptă." Ea s-a retras un pas în spatele lui Andrei. "Nu mă întorc." Zâmbetul celui înalt a dispărut. "Nu te-a întrebat nimeni." Andrei și-a întors puțin capul. "Elena?" "Da." "Vrei să pleci cu ei?" "Nu." "Atunci nu pleci." Pentru prima dată, cei 4 au părut surprinși. Cel cu lanțul a făcut un pas înainte. "Auzi, nea, fata are nuntă, mirele o așteaptă, familia o așteaptă, tu vezi de treaba ta." "Doamna a spus că nu merge." Cel înalt și-a ridicat mâna, oprindu-l pe celălalt. "Cum te cheamă?" "De ce?" "Ca să știm cui îi explicăm mai târziu că s-a băgat unde nu trebuia."
Atunci o să rămâneți curioși. Bărbatul cu lanțul n-a mai așteptat. L-a apucat de braț încercând să-l tragă deoparte. Mișcarea a durat mai puțin de o secundă. Andrei i-a prins încheietura, s-a rotit și l-a dezechilibrat. Bărbatul a lovit cu umărul capota unui taxi și a scos un geamăt. Doar o mișcare rapidă și precisă, făcută de cineva care nu uitase ce învățase cu ani în urmă. Al doilea a venit imediat. Andrei a blocat brațul și l-a împins înapoi peste un cărucior de bagaje. Metalul a scrâșnit, valizele au căzut pe asfalt, iar oamenii din jur au început în sfârșit să se împrăștie. Poliția! A strigat cineva. Cuvântul a schimbat atmosfera. Cel înalt nu s-a aruncat asupra lui. Și-a privit oamenii, apoi pe Andrei. Ai făcut o greșeală. Se întâmplă. Nu de felul ăsta. Și-a întors privirea spre Elena. Sorin o să te găsească. Știi asta. Fata a pălit. Spune-i că nu mă mai întorc. O să-i spui singură. Bărbatul s-a uitat iar la Andrei. Iar dumneata, dacă ești deștept, o lași aici și uiți că ai văzut-o. Andrei a auzit fluierul unui polițist dinspre terminal. Nu știa cine era Sorin Voicu și nici de ce 4 bărbați erau gata să o tărască într-o mașină. Știa doar că Elena spusese că nu vrea să meargă cu ei. Elena, vino! A luat geanta și a pornit. Ea a fugit după el. Au traversat parcarea printre mașini. Ploaia îi lovea în față. Elena alerga greu cu pantofi într-o mână și rochia ridicată în cealaltă. Aveți mașină? A întrebat ea. Nu. Atunci unde mergem? De aici, în primul rând. La capătul parcării, un șofer cobora dintr-o Dacie 1310 crem. Andrei l-a recunoscut. Costel, un taximetrist din cartier. Costele! Bărbatul s-a întors. Andrei? Ce dracu? Privirea i-a căzut pe mireasă, apoi pe oamenii care veneau dinspre terminal. Nu întreba. Ne duci până în Băneasa. Costel a înțeles imediat. Urcați. Elena s-a aruncat pe bancheta din spate. Andrei a urcat lângă șofer. Dacia a pornit cu roțile patinând prin apă. În oglinda retrovizoare, Andrei a văzut 2 dintre bărbați alergând spre un Mercedes negru. Avem musafiri, a spus Costel. Știu. Din ăia răi? Condu. Au ieșit pe șoseaua spre București, printre camioane Roman, autobuze și Daci. Ștergătoarele taxiului lăsau pe parbriz dungi de apă. Elena tremura pe banchetă. Andrei a scos din geantă un pulover gros și l-a întins. Pune-l. Mulțumesc. Ai familie în București? Ea a ezitat. Da. Poți merge la ei? Nu. Prieten? Nu. Cineva în care ai încredere? Tăcere. Andrei s-a întors spre ea. Dacă vrei să te ajut, trebuie să-mi spui de ce fugi. Elena și-a privit mâinile. Pe unul dintre degete avea urma palidă unde fusese un inel. Trebuia să mă căsătoresc azi. Asta am observat. Pentru o clipă, aproape a zâmbit. La o biserică din nordul Bucureștiului. Erau acolo politicieni, directori, oameni de afaceri, persoane pe care le vedeți la televizor. Și ai plecat? Cu 20 de minute înainte să intru în biserică. Cine este Sorin Voicu? În mașină s-a făcut liniște, chiar și Costel și-a schimbat expresia. Nu-l cunoști? A întrebat Elena. Nu. Are firme de import, depozite, restaurante și o firmă de pază. În ziare scrie că e unul dintre noi oameni de afaceri ai României. Și în afara ziarelor? Elena l-a privit direct. În afara ziarelor, oamenii dispar. Costel a înjurat foarte încet. Dacia a trecut de un camion și a intrat într-o coloană de mașini. De ce urma să te măriți cu el? Pentru tata. Ce legătură are tatăl tău? Conduce o întreprindere de utilaje din București. De 2 ani încearcă să o țină în viață. Comenzile au dispărut, muncitorii amenință cu greva.
Sorin a apărut când eram aproape de faliment și a adus contracte, combustibil, valută. Andrei a înțeles. Și apoi a cerut ceva? Mai întâi nimic. Venea la noi la masă, îi aducea mamei cafea, mie parfum din Viena, tata îl numea Salvatorul nostru. Iar după aceea, Elena și-a coborât ochii. A început să-mi spună unde mergem, cu cine vorbesc, ce îmbrac, apoi mi-a spus că ne vom căsători. Și ai refuzat. Da. În săptămâna următoare, tata a fost chemat la garda financiară. Au apărut controale. Un contract important a fost anulat. O mașină l-a urmărit pe fratele meu 3 seri la rând. Sorin a venit din nou la noi acasă și a băut cafea cu tata ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Ți-a spus direct? Nu era nevoie. Mi-a spus doar: uneori, Elena, o familie trebuie să știe cine o protejează. În oglindă, Mercedesul negru a apărut la 3 mașini în spate. Costel l-a văzut. Andrei. La următoarea intersecție, dreapta. După aceea intră printre blocuri. Acolo e noroi. Cu atât mai bine. Taximetristul a virat brusc. Dacia a intrat pe o stradă laterală printre case joase și curți ude. Mercedesul a ratat virajul pentru câteva secunde. Unde mergem? A întrebat Elena. Andrei se gândea la Mihai și la atelierul lui de la marginea orașului. Nu era un loc pentru o mireasă fugară, dar acolo putea câștiga timp. Cunosc pe cineva. Elena a dat din cap, apoi și-a dus mâna la talia rochiei. Andrei a observat gestul. Ce ai acolo? I-a înghețat. Nimic. Elena. Femeia s-a uitat spre geamul ud, ezitând. Apoi a scos de sub căptușeala ruptă a rochiei un plic subțire învelit în plastic. L-a ținut strâns la piept. Nu fug doar pentru că nu vreau să mă mărit cu Sorin. Andrei nu și-a luat ochii de la plic. Ce este? Motivul pentru care, dacă mă prinde, nu o să mă mai lase să plec niciodată. Dincolo de colț s-a auzit claxonul lung al unei mașini. Mercedesul îi găsise din nou. Andrei s-a întors spre parbriz. Până atunci, cea mai mare problemă a lui fusese avionul întârziat din Frankfurt. Acum avea pe bancheta din spate o mireasă fugară, un plic pentru care niște oameni erau gata să o răpească în fața unui aeroport internațional și un nume pe care toți ceilalți păreau să-l cunoască: Sorin Voicu. Andrei și-a strâns maxilarul. Nu știa încă cine era acel om, dar tocmai îi intrase în viață. Mercedesul negru a apărut din nou în oglinda retrovizoare când Dacia lui Costel trecea printre 2 blocuri cenușii. Mașina germană părea absurd de luxoasă în decorul acela de balcoane ruginite, gropi pline cu apă și chioșcuri din tablă. Ne fac semn să tragem pe dreapta, a murmurat Costel. Nu tragi nicăieri. Dacă ăștia sunt ai lui Voicu, ne găsesc numărul mașinii până ajungem în centru. Andrei a privit înainte. La stânga începea un șantier abandonat, cu blocuri neterminate și drumuri de pământ. Stânga. Acolo n-ai drum. Tocmai de asta, Dacia a sărit peste o bordură și a intrat în noroi. Elena s-a prins de spătar, iar plicul învelit în plastic i-a alunecat aproape din mâini. Mercedesul a încercat să-i urmeze, dar a intrat cu 2 roți într-o groapă și a rămas în urmă. Au tăiat printre garaje și au ieșit într-o stradă paralelă. După 2 viraje, Mercedesul nu se mai vedea. Andrei a scos bani. Nu mai văzut. Costel i-a împins mâna înapoi. Bagă-i în buzunar. Dacă te-ai băgat în asta, o să ai nevoie. Și schimbă fata, miresele ude sar în ochi. Andrei a cumpărat de la o tarabă un palton blomarin și o basma. Într-un magazin mixt a găsit pantalon de training, șosete și pantofi ieftini. Elena s-a schimbat în spatele unei cofetării, lăsând rochia de mireasă într-o pungă. Fără voal și fără dantelă, nu mai era mireasa care făcuse mulțimea să se întoarcă la Otopeni. Era doar o tânără palidă, cu ochii obosiți. Andrei a ales masa cea mai îndepărtată de geam. Pune plicul pe masă. Elena nu s-a mișcat. Nu.
Dacă oamenii lui Sorin sunt gata să te ia cu forța din fața aeroportului pentru el, trebuie să știu ce apăr. Nu v-am cerut să-l apărați. Ba exact asta ai făcut când mi-ai spus să pretind că ești cu mine. Femeia a rămas tăcută, apoi a pus plicul între ei. Înăuntru erau copii după contracte, foi cu antetul mai multor firme, câteva pagini scrise de mână și 3 fotografii. Andrei a răsfoit prima filă. Danubius Import-Export SRL. Una dintre firmele lui. A doua era unei societăți de transport. A treia, un contract preliminar pentru cumpărarea unei hale și a unor terenuri aparținând unei întreprinderi de stat. Asta e fabrica tatălui tău? Da. Suma trecută în contract era ridicol de mică. Atât valorează? Elena a râs fără veselie. Numai terenul valorează de 10 ori mai mult. Tatăl tău a semnat? Nu încă. Asta a urmat după nuntă. Sorin nu voia doar să se căsătorească cu mine. Voia ca tata să-i cedeze fabrica. Căsătoria era garanția că nu se răzgândește. De unde ai documentele? Din biroul lui. Le-am copiat noaptea trecută. Unul era director de bancă, celălalt se numea Petre Negru. Andrei a tresărit aproape imperceptibil. Îl cunoști? A întrebat Elena. Am auzit numele. Ce spuneau? Despre fabrică, despre tata. Sorin a zis că după nuntă nu va mai avea curaj să refuze. Apoi au vorbit despre niște mașini aduse prin Constanța și despre bani pentru vamă. Elena a scos din buzunarul paltonului o casetă audio mică. Ce e asta? O înregistrare. În camera în care stătuse înainte de nuntă avea un casetofon portabil. Când auzise vocile de pe hol, îl pusese lângă ușă și apăsase butonul roșu. Ce mai e pe bandă? Nume, oameni din poliție, vamă, un procuror, un director din minister. Sorin vorbește despre sume, cine a primit dolari, cine a primit mașină, cine trebuie convins. Andrei s-a lăsat pe spătar, nu era o ceartă de familie. Femeia din fața lui purta în buzunar o bucată din mecanismul nevăzut care hrănea noua putere a unor oameni deveniți bogați peste noapte. De ce ai luat și copiile? Pentru că fără ele pot spune că vocile sunt imitate. Fără casetă pot spune că documentele sunt false. Împreună sunt mai greu de îndropat. Azi dimineață am vrut să dau totul unui ziarist. Și? Trebuia să mă aștepte lângă Piața Romană. N-a venit. În schimb, era acolo unul dintre oamenii lui Sorin. Te-a urmărit. Sau reporterul m-a vândut. După întâlnirea ratată, se întorsese la mașină ca să nu trezească suspiciuni. La biserică erau deja invitații. Mama ei plângea. Tatăl ei era alb la față și nu o putea privi. Atunci Elena înțelesese că, dacă intra în biserică, nu mai ieșea niciodată cu adevărat liberă. Ceruse să meargă la toaleta unui restaurant din apropiere, ieșise prin bucătărie, urcase într-un taxi și spusese un singur cuvânt: Otopeni. Nu avea bilet și nici plan. Avea doar pașaportul, plicul și caseta. De ce aeroportul? Pentru că am crezut că acolo sunt prea mulți oameni, poliție, străini. Am crezut că nu vor îndrăzni. Ai aflat că îndrăznesc. Elena a dat încet din cap. Sorin nu se teme de scandal. Se teme doar să piardă controlul. Povestea începuse cu aproape 2 ani în urmă. Fabrica tatălui ei, Mecanica București, pierduse contracte și avea salarii neplătite. Atunci apăruse Sorin Voicu într-un Mercedes 500 SEL cu numere de Germania. Avea 38 de ani, vorbea calm și purta costume despre care oamenii spuneau că valorează cât o Dacie. A adus contracte, a rezolvat combustibil și o livrare blocată. Muncitorii îl aplaudaseră. Tatăl Elenei îl numea omul care ne-a salvat. Sorin nu ceruse nimic la început. Invita familia la restaurante, trimitea cafea, portocale și parfumuri. După câteva luni, începuse să o invite pe Elena singură. Ea refuzase. Atunci tatăl ei primise prima vizită de la garda financiară. După al doilea refuz, o livrare rămăsese blocată în vamă. După al treilea, fratele ei, Radu, fusese scos din mașină într-o seară de 2 necunoscuți și bătut fără să-i se fure nimic. Și totuși ai acceptat.
Da, pentru că mi-a fost frică. Pentru tata, pentru Radu, pentru mama. Sorin știa exact cât trebuie să apese, niciodată atât de tare încât să poți merge la poliție, doar suficient cât să înțelegi. Te-a lovit vreodată? Nu, n-a avut nevoie. Sorin nu lovește când poate convinge pe altcineva că lovitura va veni. Andrei a tăcut. Asta îi spunea mai mult despre Voicu decât orice poveste cu bătăi. Ușa bufetului s-a deschis. Andrei a ridicat ochii. A intrat un bărbat cu umbrelă, apoi o femeie cu o sacoșă. Nimic suspect, totuși, instinctul îi spunea că stătuseră prea mult. A împăturit documentele. Plecăm. Unde? La un om în care am încredere. Polițist. Nu. Procuror? Nici atât. Atunci cine? Cineva care știe să țină gura închisă. Au ieșit prin spatele bufetului și au mers pe jos aproape 20 de minute. Andrei schimba direcția fără explicații, traversa curți și pasaje între blocuri. Din când în când se oprea în fața unei vitrine și privea reflexia străzii. Ați făcut asta și înainte, a spus Elena. Ce? Să fiți urmărit. Cu mult timp în urmă, ați fost polițist. Nu. Militar. Andrei n-a răspuns, asta a fost suficient. Andrei se gândea la un singur lucru, Sorin Voicu nu era doar un om bogat. Un om bogat nu trimite 4 indivizi să ridice o femeie din Otopeni în plină zi și nu transformă polițiști, funcționari și ziariști în uși închise. Voicu era o rețea, iar o rețea devenea periculoasă prin numărul celor care aveau interesul să o protejeze. Când au ajuns la marginea zonei industriale, se înserase. Atelierul lui Mihai Stănescu se afla într-o curte ascunsă între un depozit și o fostă secție de producție. Poarta era din tablă ruginită, fără firmă. Andrei a bătut de 3 ori, a așteptat și a mai bătut odată. Mihai a deschis. Era un bărbat masiv, trecut de 50 de ani, cu părul cărunt și mâinile negre de ulei. Andrei? Ce naiba? Apoi a văzut-o pe Elena și punga în care se ghicea rochia albă. Nu întreb. O să trebuiască. Au intrat. Înăuntru mirosea a motorină, fier încins și cafea veche. Pe bancul de lucru erau piese de motor, un telefon cu disc și un radio desfăcut. Mihai a încuiat poarta. Andrei a pus plicul pe masă și caseta lângă el. Numele Sorin Voicu îți spune ceva? Fața lui Mihai s-a schimbat. De unde ai astea? Îți spune sau nu? Oficial? Un băiat deștept care a înțeles repede capitalismul. Importă mașini, are depozite, restaurante și firme de pază. Sponsorizează echipe, dă bani pe la biserici, apare la mese cu miniștrii. A făcut o pauză. Neoficial, dacă într-un port intră ceva fără acte și ajunge la București cu acte curate, sunt șanse mari ca un om de-a lui să fi luat partea lui. Dacă o fabrică bună ajunge brusc la preț de fier vechi, iar peste o lună apare alt proprietar, iarăși dai de oamenii lui. Și Petre Negru? A întrebat Andrei. Mihai a ridicat capul brusc. De unde ai auzit numele ăsta? Elena a arătat spre casetă. Mihai s-a ridicat și a tras perdeaua peste singurul geam. Atunci problema voastră nu este că o mireasă a fugit de la nuntă. S-a uitat la casetă de parcă ar fi fost un explozibil. Problema este că ați luat ceva ce ține împreună oameni care au supraviețuit tuturor schimbărilor. Andrei și-a dat jos geaca udă. Avem nevoie de un casetofon bun. Am. Și de liniște. Mihai a zâmbit amar. Liniștea tocmai s-a terminat. A indicat televizorul diamant din colț. Pe ecran apăruse imaginea unei biserici din București, apoi fotografia unei tinere în rochie albă. Crainicul vorbea despre dispariția misterioasă a unei mirese înaintea unei nunți la care participaseră personalități ale vieții economice și publice. Familia cerea ajutorul autorităților. Logodnicul, omul de afaceri Sorin Voicu, declara că Elena Marin ar putea fi dezorientată și poate chiar ținută împotriva voinței sale de persoane necunoscute. Andrei a privit spre Elena. Ea rămăsese fără culoare în obraj. Sorin făcuse prima mutare.
Nu o căuta ca pe o femeie care fugise, o transforma în fața întregii țări într-o victimă răpită, iar pe omul care o ajutase la aeroport îl transforma într-un răpitor. Televizorul bâzâia în colțul atelierului până când Mihai lovi carcasa cu podul palmei. Chipul Elenei se stabiliză pe ecran. Fotografia fusese făcută la o recepție, păr aranjat, rochie neagră și un zâmbet făcut pentru aparat. Crainicul repeta că tânăra dispăruse în circumstanțe neclare înaintea ceremoniei și că familia se temea pentru siguranța ei. După câteva secunde a apărut Sorin Voicu. Andrei îl vedea pentru prima dată, nu semăna cu oamenii trimiși la aeroport. Purta un costum cenușiu impecabil și o cravată discretă, vorbea rar cu voce joasă, ca un om obișnuit să fie ascultat. Elena trece printr-o perioadă de mare tensiune, spunea el. Nu o condamn, vreau doar să știu că este în siguranță. Dacă cineva o ține împotriva voinței ei, îl rog să nu facă o greșeală pe care o va regreta. Mihai opri televizorul. Frumos spus. Amenințare ambalată în catifea, răspunse Andrei. Elena stătea pe un scaun lângă soba de tablă și ținea paltonul strâns pe umeri. Acum o să mă caute și poliția. Exact, spuse Andrei, iar dacă apar singură la un post și spui că n-ai fost răpită, povestea lui se prăbușește. Numai dacă ajung să vorbesc. Mihai o privi lung. Știi ceva concret despre polițiștii lui? Elena arătă spre plic. Pe casetă se aud nume. În acte sunt inițiale și sume. Eu nu știu cine sunt toți. Mihai scoase dintr-un dulap un casetofon vechi, greu, de producție japoneză. Îl puse pe bancul de lucru, șterse capul de redare cu o bucată de vată și introduse caseta. Dacă banda e importantă, o ascultăm o singură dată aici și facem copii. Poți? În România anului ăsta se poate copia orice, spuse Mihai. Întrebarea e doar cât costă. Apăsă play. La început se auziră foșnete și o melodie slabă, apoi o voce de bărbat. Elena închise ochii. Sorin, șopti. Vocea era calmă și mult mai rece decât cea de la televizor. Marin semnează după nuntă. Până atunci, nu mișcați nimic. O altă voce întrebă ceva despre Consiliul de Administrație. 2 sunt rezolvați. Pentru al 3-lea vorbește negru. Urmară câteva secunde greu de înțeles, apoi se auzi clar. La Constanța nu mai vreau improvizații. Vama primește partea ei, poliția primește partea ei, noi primim marfa. Dacă fiecare își face treaba, nu există dosar. Mihai nu mai zâmbea. Vocea necunoscută întrebă de o sumă. 20 pentru inspector, 10 pentru omul din port. Dolari, nu lei. Și Mercedesul merge la colonel după ce vin actele. Andrei ridică privirea spre Mihai. Colonelul cine e? Poate fi oricine. Banda continuă cu numere de șasiu, facturi refăcute, o firmă din Cipru și un depozit din Constanța. Apoi, Mihai opri aparatul. Cu fata n-o să fie problemă, spunea un bărbat. Sorin răspundea. Nu fata mă interesează, Marin. După ce devine socrul meu, semnează. Dacă nu semnează, băiatul lui pățește un accident și bătrânul înțelege. Elena nu scoase niciun sunet. Andrei se uită spre ea. Chipul îi devenise rigid. Nu știai? Știam că l-amenință pe Radu. Nu știam că vorbeau așa despre asta. Mihai porni iar banda. Ultima parte era mai slabă. Se auzi numele lui Petre Negru și apoi o propoziție aproape acoperită de zgomot. Fără el, nu eram niciunul aici. Mihai apăsă stop. Facem 3 copii, spuse Andrei. 4, răspunse Mihai. De ce 4? Pentru că oamenii care trăiesc din distrugerea dovezilor au obiceiul să creadă că există o singură dovadă. Scoase 2 casete goale dintr-un sertar și începu să pregătească aparatele. Andrei desfăcu din nou dosarul. Acum îl privea altfel. Nu mai vedea simple copii, vedea legături. O societate de transport din București factura piese unei firme din Constanța, care cumpăra utilaje second-hand din Germania.
Pe altă pagină apăreau serii de automobile și sume în mărci germane. Elena, de unde sunt fotografiile? Ea se apropie. Prima fotografie arăta 3 bărbați lângă un Mercedes negru în curtea unei vile. Sorin era ușor de recunoscut. Alături se afla un bărbat mai în vârstă, cu părul alb și ochelari. Petre Negru, spuse ea. Ești sigură? Așa i-a spus Sorin. Mihai luă fotografia. Am văzut omul ăsta înainte de Revoluție. Unde? Mihai ezită. Nu într-un loc despre care se vorbea. Andrei nu insistă, îl cunoștea suficient. A doua fotografie arăta un depozit. În spatele unui gard se vedeau BMW-uri și Mercedes-uri fără plăcuțe. Pe verso era scris cu creionul Constanța Sud, lot 14. A treia fotografie fusese făcută într-un restaurant. Sorin stătea cu 2 bărbați. Unul îi era cunoscut lui Mihai, un adjunct din conducerea poliției bucureștene. Mihai puse fotografia pe masă. Acum înțeleg de ce domnul Mire nu intră singur în panică. Dacă fata merge la primul polițist, există șansa să ajungă chiar la unul dintre oamenii de aici. Elena își frecă brațele. V-am spus. Ne-ai spus că are relații, asta e altceva. Andrei se ridică. Planul inițial, să o ascundă pe Elena și să predea actele unui om cinstit, devenise naiv. Un polițist, un procuror sau un ziarist putea fi cumpărat ori amenințat. Trebuiau să facă dovezile imposibil de îngropat. Ai Xerox? Îl întrebă pe Mihai. Aici? Nu sunt minister. Unde putem copia tot fără întrebări? Cunosc un birou de traduceri lângă universitate, au copiator. Patronul îndatorează bani. Andrei clătină din cap. Prea central, prea multe telefoane, prea mulți ochi. Mihai se gândi. Atunci merg eu mâine dimineață la o tipografie mică din Pantelimon. Proprietarul lucrează mai mult pe bani decât pe curiozitate. Nu mâine, în noaptea asta. La 2 dimineața? Mai ales la 2 dimineața. Mihai îl privi câteva secunde, apoi încuvință. Elena se ridică. Eu ce fac? Tu rămâi aici. Singură? Cu ușa încuiată. Nu. Andrei se întoarse. Nu e o negociere. Ba este, sunt documentele mele. Eu le-am luat. Eu știu ce înseamnă unele nume. Nu mă puteți ascunde într-o cameră și decide în locul meu. Pentru prima dată de când fugise de la aeroport, vocea ei nu tremura. Andrei o privi atent. Pentru prima dată nu mai părea doar o femeie speriată. Bine, spuse el, dar faci exact ce spun când ieșim. Dacă are sens. Mihai pufni. Vă potriviți de minune. Andrei îl ignoră. Mihai copie banda pe 3 casete marcate doar cu semne colorate. Una rămânea la atelier, celelalte urmau să plece separat. La 12:30 telefonul de pe perete sună. Toți 3 înghețară. Mihai nu se mișcă. Sună din nou. Cine știe numărul? Întrebă Andrei. Clienți, foști colegi, jumătate de cartier. Telefonul sună a 3-a oară. Mihai ridică receptorul. Da? Tăcere. Alo? Fața lui se schimbă foarte puțin. Cine? Ascultă câteva secunde, apoi puse receptorul jos. Ce e? Întrebă Elena. Un bărbat a întrebat dacă repar Mercedes-uri. Andrei se uită spre poarta metalică. Poate fi client. La 12:30 noaptea, Mihai stinse lumina principală. Atelierul se cufundă în întuneric. Andrei se apropie de fereastră și ridică marginea perdelei cu 2 degete. Strada părea goală. La capătul străzii stătea o mașină cu luminile stinse. Un camion trecu în depărtare, iar reflexia îi desenă pentru o clipă silueta. Mercedes. Negru. Ne-au găsit, spuse Elena. Nu încă. Atunci, ce fac aici? Verifică. Mihai trase un sertar și scoase un pistol vechi. Andrei îi puse mâna peste armă. Nu. Dacă intră. Dacă tragem, în 10 minute avem poliția aici și nu știm a cui poliție.
Mihai înțelese și puse pistolul înapoi. Andrei împărți documentele în două. Ascunde jumătate unde nu le găsește nimeni. Am loc. Caseta originală? Elena o scoase din buzunar. Mihai luă originalul și îl ascunse în carcasa unui compresor vechi. În stradă se auzi portiera unei mașini, apoi pași. Unul. Doi oameni, după ritm. S-a oprit în fața porții. Cineva bătu de 2 ori. Service, strigă o voce. Nimeni nu răspunse. Știm că e cineva înăuntru. Elena își duse mâna la gură. Andrei îi făcu semn să rămână pe loc. Vocea continuă. Domnul Voicu vrea doar să vorbească. Fata vine cu noi, hârtiile rămân aici și nimeni nu pățește nimic. Andrei se uită la Mihai. Nu puteau ști de hârtii doar din incidentul de la aeroport. Cineva îi spusese lui Sorin ce luase Elena. Elena, șopti Andrei. Cine știa de dosar? Nimeni. Cine te-a văzut în birou? Nimeni. Gândește-te. Ea închise ochii. Apoi se albi. Tata. Ce? În dimineața anunții. A venit la mine în cameră. A văzut plicul când îl ascundeam în rochie. I-ai spus ce era? Nu. Dar m-a întrebat dacă am luat ceva de la Sorin. I-am spus doar că trebuie să plec. Afară, omul lovi din nou poarta. Ultima dată. Deschideți. Andrei simți cum toate piesele se așezau. Sorin nu găsise atelierul prin magie. Dacă tatăl Elenei vorbise, trebuiau să afle de ce, din frică, pentru a-și salva fiul sau pentru că legătura familiei Marin cu Voicu era mai veche decât spusese Elena. Andrei se apropie de ușa din spate. Plecăm acum. Mihai ridică o trapă metalică din podea. Sub ea cobora o scară scurtă către canalul de inspecție care continua până într-un garaj vecin, abandonat. Am făcut-o pe vremea când fiscul venea prea des, spuse el. Andrei o lăsă pe Elena să coboare prima. Înainte să intre după ea, se opri și privi dosarul subțire rămas pe banc. Câteva foi, 3 fotografii și o bandă magnetică. Atât. Și totuși, pentru ele Sorin Voicu își trimisese oamenii prin București în toiul nopții. Asta însemna un singur lucru. Dosarul nu era doar o dovadă a câtorva afaceri murdare. Era o cheie, iar undeva, într-un loc pe care încă nu-l vedeau, exista o ușă pe care Sorin Voicu ar fi omorât ca să o țină închisă. Canalul de inspecție mirosea ulei vechi și beton umed. Elena coborâ prima, ținând paltonul strâns la piept, iar Andrei trase trapa peste capetele lor exact când în atelier se auzi primul zgomot metalic al porții forțate. Mihai venea ultimul, cu o geantă de scule și una dintre copiile casetei ascunsă sub haină. Repede! Garajul vecin dă într-o alee spre calea ferată. Deasupra lor răsună o lovitură puternică. Oamenii lui Sorin nu mai pretindeau că veniseră să discute. Au înaintat cocoșați prin tunel. La capăt, Mihai împinse o placă de tablă și ieșiră într-un garaj întunecat în care zăcea o Dacie fără roți. De aici ne despărțim, spuse Andrei. Elena se întoarse brusc. Nu! Eu îi trag după mine, Mihai te scoate din zonă. Am spus că nu mai decid alții pentru mine. Nu decid pentru tine, îți spun cum rămâi în viață. În atelier se auzi un trosnet de lemn rupt. Mihai își trecu limba peste buze. Știu o casă lângă Chitila, e a unei verișoare plecate în Italia. Nu apare nimeni acolo. Andrei o privi pe Elena. Du-te cu el, dacă în 2 ore nu vin, schimbați locul. Și tu. Vreau să aflu cât de repede se mișcă oamenii lui Voicu. Mihai deschise ușa din spate, aerul rece al nopții intră în garaj, Bucureștiul nu dormea. Tramvaiele târzii scârțiau pe șine, câinile trau prin curți, iar dintr-un apartament se auzea muzică dată prea tare. Orașul se schimbase după 1989, dar nu devenise mai liniștit. Doar zgomotele erau altele. Andrei îi conduse până la calea ferată. De acolo, Mihai și Elena plecară spre o stradă laterală.
El rămase singur. Se întoarse spre atelier pe o rută paralelă. Nu voia să lupte, voia să privească. Se opri la 100 de metri în umbra unui depozit. Poarta atelierului era deschisă. În curte se aflau Mercedesul negru și un Aro fără însemne. 4 bărbați cărau afară sertare și cutii, altul răscolea biroul lui Mihai. După câteva minute apăru o Dacie albă cu număr de serviciu. Din ea coborâră 2 bărbați în haine civile. Unul avea o mapă sub braț. Intrară fără să întrebe nimic. Andrei înțelese. Oamenii lui Voicu nu operau pe lângă autorități, operau împreună cu ele. Când unul dintre civilieși îi dădu o hârtie bărbatului înalt de la aeroport, poate un număr, poate un nume. Andrei memoră chipul și se retrase. La 3 străzi distanță găsi un telefon public, formă numărul unui vechi cunoscut și lăsă aparatul să sune o singură dată. După 20 de minute, telefonul sună. "Ai revenit dintre morți?" întrebă o voce răgușită. "Poate." "Ce vrei?" "Un nume. Petre Negru." Tăcere. "De unde ai scos numele ăsta? Îl cunoști?" "Toată lumea care a lucrat unde am lucrat noi îl cunoaște, nu la telefon." Vocea îi dădu adresa unei cârciumi de lângă Gara de Nord. Andrei ajunse acolo pe jos. La ora aceea centrul era încă viu, tarabe cu țigări, casete piratate, cafea la ibric, schimb valutar improvizat și oameni care plecau cu trenurile de noapte. În cârciumă îl aștepta Victor Mureșan, fost ofițer de informații militare, acum agent de pază la o bancă. Îmbătrânise, avea ochii adânciți și degetele galbene de nicotină. "Ai ales prost numele despre care să întrebi." "Nu eu l-am ales." "Atunci cine?" "O femeie care tocmai și-a fugit nunta." Victor îl privi atent. "Voicu." Andrei nu răspunse. "Deci tu ești omul de la Otopeni." Știrea circulă repede. "Mai repede decât crezi. Se spune că mireasa a fost răpită de un fost militar instabil." Cineva deja întreabă prin structuri despre un bărbat de vreo 40 de ani care a servit înainte de Revoluție. Petre Negru. Victor își turnă vodcă. Înainte de 89 era colonel într-o structură despre care nimeni nu punea întrebări. Nu era omul care bătea la uși, era omul care știa cine bate și de ce. După Revoluție a dispărut exact cât trebuia. Apoi au început să apară firme. Ale lui? Niciodată pe numele lui, un transportator aici, un importator dincolo, un hotel, un depozit. Tineri ambițioși care, dintr-o dată, aveau valută, contacte și licențe. Sorin Voicu. Victor îl privi lung. Sorin a fost unul dintre cei mai buni. Ce înseamnă a fost? Negrul a crescut, i-a dat oameni, contacte, i-a arătat cine poate fi cumpărat și cine trebuie speriat. Sorin era fața curată, tânăr, elegant, vorbea engleză, știa să stea la masă cu străinii. Negru rămânea în spate. Și acum? Acum nu mai știu cine îl ține pe cine. Victor se aplecă spre el. Anii ăștia sunt perfecți pentru asemenea oameni. Legile se schimbă, instituțiile se reorganizează, proprietățile se împart. Cine are bani cash și contacte poate cumpăra fabrici și tăcerea celor care ar trebui să întrebe de unde vin banii. Ce legătură are fabrica Marin? Dacă e fabrica la care mă gândesc, terenul ei valorează enorm. Acces la calea ferată, șosea, hale mari, o cumperi pe nimic și ai aur. Andrei scoase fotografia cu Negru. Victor o privi scurt. El e. Și ceilalți? Victor indică un bărbat. Ăsta lucrează în administrația portului Constanța. Celălalt a fost la comerț exterior înainte de Revoluție. Acum are 3 firme. Deci dosarul leagă lumea veche de lumea nouă. Victor zâmbi amar. Nu există două lumi. Există aceiași oameni cu alte cărți de vizită. Andrei puse fotografia înapoi. Dacă aș avea casetă și acte care îi leagă de mită, contrabandă și o privatizare aranjată, cui le-aș putea da? Vrei răspunsul frumos sau adevărat? Adevărat.
nimănui singur. Victor continuă. Dacă le dai unui procuror, poate fi cumpărat. Dacă le dai unui ziar, patronul poate primi un telefon. Dacă le dai poliției, poate ajung la omul din fotografia ta. Dacă vrei ca lucrurile să nu dispară, trebuie să existe în mai multe locuri deodată. Exact. Și dacă Voicu află că face asta, nu mai vine să discute? N-a venit nici până acum să discute. Victor îl privi apăsat. Ba da, o să vezi diferența. Când Andrei ieși din cârciumă, era trecut de 2 noaptea și ploua din nou. Se îndreptă spre Chitila cu un autobuz de noapte și apoi un taxi. Casa verișoarei lui Mihai era mică, ascunsă pe o stradă cu garduri înalte, dar când ajunse la colț, văzu lumină. Mihai stătea în curte lângă o dacie cu geamul spart. Elena era pe trepte. Ce s-a întâmplat? Au venit înaintea ta, spuse Mihai. Cine? 2. Au sărit gardul. Vecinii au aprins luminile și s-au retras. Nu voiau scandal. Elena arătă spre ușă. Pe lemn era prinsă cu un cuțit o carte de vizită. Andrei o desprinse. Sorin Voicu International. Pe verso era scris: mâine, ora 23, restaurantul Atene, singur, putem termina civilizat. Cum ne găsești atât de repede? Întrebă Mihai. Andrei se uită la Elena. Tata, spuse ea. Poate. Nu numai el. Andrei le povesti despre Dacia de serviciu și despre Victor. Mihai se așeză greu. Atunci suntem orbi. Orice telefon folosim poate ajunge la el. Plecăm din București pentru câteva ore. Unde? La marginea Snagovului. Cunosc o cabană veche. Elena privi cartea. Și întâlnirea? Mă duc. E o capcană. Bineînțeles. Atunci, de ce? Pentru că până acum Sorin a vorbit prin alții. Dacă vrea să mă vadă personal, dosarul îl doare mai tare decât credeam. A doua zi au stat ascunși. Mihai făcu încă 2 copii ale actelor la o tipografie mică. Una ajunse într-un plic sigilat la Victor, alta fu ascunsă într-un loc pe care nici Elena nu îl știa. La 10:30 seara, Andrei intră singur în centrul Bucureștiului. Restaurantul Atene era plin de fum de țigară, pahare scumpe și oameni cu sacouri occidentale. La o masă din fund, lângă perete, stătea Sorin Voicu. Nu avea gardă lângă el, doar un pahar de coniac și un pachet de Kent. Andrei se așeză fără să fie invitat. Sorin îl privi câteva secunde. În sfârșit, mă așteptam să fii mai mare. Eu mă așteptam să fii mai bătrân. Sorin zâmbi. Elena are talentul de a transforma lucruri simple în tragedii. Să fugi de o căsătorie forțată pare destul de simplu. Nu cunoști familia ei. Cunosc destul. Sorin aprinse o țigară. Îți ofer $10.000, acum. Pleci din București și uiți de ea. Andrei nu răspunse. 20. Tăcere. 50.000 și o mașină. Poți începe altă viață oriunde vrei. Și Elena? Se întoarce acasă. Nu vrea. Sorin expiră fumul. Dorințele sunt un lux. Andrei se aplecă puțin înainte. Asta e problema ta. Crezi că totul poate fi cumpărat. Pentru prima dată, zâmbetul lui Sorin dispăru. Nu, cred că fiecare om are un preț. Dacă nu sunt bani, e frica. Dacă nu e frica, e familia. Dacă nu e familia, e trecutul. Privirea lui deveni rece. Știu cine ești, Andrei Dragomir. Andrei nu clipi. Știu unde ai servit, știu cine îți sunt foștii colegi, știu unde locuiește sora ta. Aerul dintre ei se răci. Nu o implica. Atunci dăm dosarul. Sorin stinse țigara. Până acum te-am tratat ca pe un om care a făcut o prostie din instinct. Dacă pleci acum, rămâne așa. Și dacă nu? Sorin se ridică, își încheie sacoul și îl privi de sus. Atunci nu o să mai alergi cu o mireasă prin București. Se aplecă suficient cât numai Andrei să-l audă.
O să alergi după toți oamenii pe care îi iubești, sperând să ajungi înaintea mea." Apoi plecă. Andrei rămase singur la masă. În jur, ospătarii continuau să ducă farfurii, paharele se ciocneau, iar afară Bucureștiul curgea mai departe prin noapte. Sorin Voicu îi oferise bani. Apoi, frică. Nu obținuse nimic. Asta însemna că următoarea lui ofertă nu avea să mai fie făcută cu cuvinte. Când ieși din restaurant, Bucureștiul mirosea a ploaie, benzină și fum de cărbune. Andrei se opri în fața unei vitrine și privi reflexia din geam. 2 mașini staționau la distanță, o Dacie roșie și un Opel cu numere de Germania. Sorin își spusese amenințarea exact cum trebuia, fără să ridice vocea, fără să lase martori, fără să pronunțe un ordin concret. Doar numele surorii lui era suficient. Andrei intră într-o cabină telefonică și formă numărul surorii sale. La al 3-lea apel răspunse o voce somnoroasă. "Ileana? Andrei? E aproape miezul nopții. S-a întâmplat ceva? Mâine dimineață iei băiatul și plecați la mătușa din Pitești." "Ce?" "Nu pune întrebări. Spui vecinilor că mergeți pentru câteva zile. Nu folosi telefonul decât dacă e absolut necesar." Tăcerea de la celălalt capăt îl apăsă mai mult decât orice amenințare. "Te-ai băgat iar în ceva?" Andrei își închise ochii. "Nu vreau să te mint. Da." "E periculos?" "Da." Ileana trase aer în piept. "Atunci nu-mi spune că e nimic. Spune-mi doar ce trebuie să fac." "Plecați dimineață și, Ileana, dacă vine cineva să întrebe de mine, nu știi nimic. Ai grijă de tine. Și tu." Închise. Pentru prima dată după incidentul de la Otopeni, Andrei simți furie adevărată. Nu pentru el, pentru faptul că Sorin se întinsese spre oameni care nu aveau nicio legătură cu Elena, dosarul sau fabrica Marin. Asta era metoda lui, să transforme fiecare relație într-un punct slab. La cabana de lângă Znagov, Mihai îl aștepta treaz. Elena stătea la masă cu documentele împrăștiate în față. "Cum a fost?" întrebă ea. "Mi-a oferit $50.000, Mihai fluieră. "Pentru acte?" "Pentru tot, să dispar și să te las." Elena își coborî privirea. "Și după ce ai refuzat?" "A vorbit despre familia mea," Mihai înjură. "Atunci nu mai avem timp." Andrei puse cartea de vizită a lui Sorin pe masă. "Niciodată n-am avut." Elena îi arătă o foaie. "Am găsit ceva." Era un tabel de plăți copiat de mână. În dreptul unor inițiale apăreau sume în dolari, iar în partea de jos era notată o adresă din nordul Bucureștiului. "Vila lui Sorin," spuse Elena. "Acolo ține arhiva." "Ce arhivă?" "Documentele adevărate, nu copiile astea. Contracte semnate, registre, chitanțe, acte de import, tot ce nu vrea să lase la firme. Are un birou la subsol și un seif." Mihai o privi. "De unde știi?" "Am locuit acolo aproape 6 luni." Andrei se așeză. "De ce nu mi-ai spus până acum?" "Pentru că până acum credeam că dosarul e suficient." "Nu este." "Știu." Mihai începu să răsfoiască foile. "Dacă punem astea pe masa unui procuror serios, tot e ceva." "Nu fără originalele care confirmă traseul banilor," răspunse Andrei. "Sorin va spune că sunt copii fabricate. Caseta poate fi contestată. Avem nevoie de documente care să nu poată fi explicate." Elena îl privi atent. "Ai pe cineva?" Andrei se gândi la un nume pe care nu-l rostise de ani. Alexandru Iliescu. Îl cunoscuse în primele luni după Revoluție, când Iliescu era un procuror tânăr trimis într-un dosar care deranjase oameni mult mai puternici decât el. Încercaseră să-l mute, apoi să-l compromită. Nu cedase. Nu era prieten, dar Andrei știa că refuzase bani când alții îi acceptau.
A doua zi după amiază, îl găsi într-o clădire cenușie la etajul al 3-lea al unei instituții unde pe coridoare mirosea hârtie, fum de țigară și calorifere supraîncălzite. Iliescu era mai slab decât îl ținea minte. Părul îi încărunțise la tâmple, iar biroul era îngropat sub dosare. Ridică ochii și rămase nemișcat. Dragomir, Iliescu, credeam că ai plecat din București. Și eu. Procurorul închise ușa. Dacă ai venit pentru povestea de la televizor, îți spun de acum că fotografia ta circulă deja prin câteva servicii. Andrei îl privi. Deci Sorin a mișcat repede. Mai repede decât ar trebui să poată un om de afaceri. Andrei puse pe birou o copie a documentelor fără casetă. Iliescu citi câteva pagini și expresia îi se schimbă. De unde sunt? De la Elena Marin. Mireasa. Da. Și originalele? Nu le avem. Iliescu lăsă foile jos. Atunci ai o problemă. Știu. Nu știi. Ai copii neverificate, o bandă audio despre care presupun că există și o femeie pe care jumătate din presă o prezintă ca răpită. Voicu are avocați buni. În 2 ore transformă totul într-o înscenare. Dacă avem originalele. Iliescu nu răspunse imediat. Atunci se schimbă. Cât? Destul cât să pot cere percheziții, blocarea unor conturi și audierea unor oameni, dar numai dacă originalele leagă clar plățile de persoane și firme. Andrei se aplecă. Le ține într-o vilă. Nu. N-am terminat. Nici nu trebuie. Nu intri acolo. Atunci trimite poliția. Iliescu râse scurt. Ce poliție? Dacă ceea ce e în documentele tale e adevărat, există oameni în poliție care vor afla înainte să semnez eu mandatul. Deci? Deci îmi trebuie ceva suficient de puternic ca să sar peste 2 niveluri de comandă. Originalele. Originalele și o procedură curată. Andrei îl privi fără expresie. Curată pentru cine? Pentru dosar. Dacă intri într-o casă, fur documente și mi le aduci într-o sacoșă, avocatul lui Voicu va cere excluderea lor. Iar dacă le fotografiez? Iliescu tăcu. Dacă ai imagini clare, cu registre, semnături, serii și context, pot porni verificări independente. Nu-mi place ce aud, dar e mai bine decât nimic. Ai un aparat bun. Procurorul oftă. Ești exact la fel ca acum 10 ani. Atunci m-ai chemat pentru că eram util. Și acum speram că ai devenit mai înțelept. Am devenit. De asta întreb înainte. Iliescu scoase dintr-un sertar o cheie. La parter e un fotograf criminalist pe care îl cunosc. Nu îi spui de ce ai nevoie. Îi spui că vii din partea mea și vrei un aparat mic, cu bliț dezactivat. Mulțumesc. Nu ți-am dat permisiunea să faci nimic. Nici n-am cerut. Iliescu se ridică. Dacă îl subestimezi pe Voicu, mori. Dacă îl supraestimezi, nu faci nimic. Asta e capcana. Andrei băgă copiile în mapă. Atunci trebuie măsurat corect. În seara aceea, la Snagov, Elena desena din memorie planul vilei pe spatele unor ziare. Casa se afla lângă Băneasa, pe o stradă cu ziduri înalte. Înainte de 1989 fusese o casă de protocol, apoi ajunsese la Sorin. Intrarea principală are pază, spuse Elena. În curte sunt 2 câini, dar noaptea îi țin în partea din spate. Biroul e la subsol, cobor pe scările din hol sau prin garaj. Alarma? Pe ușile exterioare. Sorin are un panou în dormitor și unul în camera paznicului. Seiful? În perete, în spatele unui tablou. Mihai ridică o sprânceană. Cod? Nu-l știu. Atunci, de ce mergem? Elena îl privi. Registrele nu sunt în seif. Andrei se opri. Unde? Într-un dulap de metal din camera de arhivă.
Seiful e pentru bani, pașapoarte și lucruri pe care Sorin vrea să le vadă zilnic. Registrele sunt prea voluminoase. Câte? 4 sau 5. Și în seara asta? Elena ezită. E joi. Ce contează? În fiecare joi, Sorin merge la restaurantul lui din centru și stă acolo până după miezul nopții. Face asta de ani. Mihai zâmbi. Oamenii puternici au obiceiuri. Obiceiurile sunt găuri în armură. Andrei nu zâmbi. Nu presupunem că programul n-a fost schimbat după Otopeni? La ora 9, Mihai plecă să verifice zona. Se întoarse după o oră. Mercedesul lui e la restaurant. La vilă sunt 3 oameni. 1 în gheretă, 2 în casă. Andrei își puse o geacă închisă la culoare. Elena se ridică. Vin cu tine. Nu. Cunosc casa. Tocmai de asta nu vii. Dacă te vede cineva, nu mai e o spargere. E confirmarea că ești cu mine. Pot să-ți spun unde sunt camerele. Îmi spui acum. Ea îl privi cu furie. Toată lumea îmi spune să stau undeva și să aștept. Nu pentru că ești femeie, pentru că tu ești singurul martor pe care Sorin îl vrea viu suficient cât să-l controleze. Mihai interveni. Elena are dreptate. Ea se întoarse spre el. Și dacă nu se întoarce? Andrei răspunse înaintea lui Mihai. Atunci duci copiile la Iliescu și faci ce trebuia să faci de la început. Vorbești cu voce tare în mai multe locuri în aceeași zi. Elena rămase tăcută. Cu puțin înainte de 11, Andrei ajunse lângă vilă. Nu intră imediat. Așteptă în întuneric, ascultând. În curte se vedea o lumină la parter. Paznicul din gheretă citea un ziar. Dinspre spatele casei se auzeau câinii. Andrei ocoli proprietatea și găsi porțiunea de zid pe care Elena o descrisese. Un castan bătrân își întindea crengile deasupra gardului. După câteva minute, era în curte. Trecu prin umbra garajului și ajunse la o fereastră laterală. În interior, un paznic privea un meci. Ușa garajului era încuiată, dar veche. Mihai îi pregătise instrumentele necesare. După un minut, Andrei era înăuntru. Casa mirosea a lemn lustruit, trabuc și parfum scump. Coborâ la subsol. Camera de arhivă era exact unde spusese Elena. Dulapul metalic avea un lacăt simplu. Înăuntru erau registrele, 4 volume groase cu coperți negre. Andrei deschise primul. Date, sume, inițiale, numere de mașini, plăți în dolari și mărci. Nume complete acolo unde contabilul fusese suficient de sigur. Își scoase aparatul și începu să fotografieze pagină după pagină. La jumătatea celui de-al 3-lea registru auzi ceva deasupra. O ușă. Apoi pași. Nu erau pașii paznicului care se plimba leneș prin casă, erau mai mulți. Andrei opri aparatul. Din holul de sus se auzi o voce pe care o recunoscu imediat. Verificați subsolul. Sorin. Se întorsese mai devreme. Andrei închise registrul și stinse lumina. Pentru câteva secunde rămase nemișcat în întuneric, cu aparatul în buzunar și documentele care puteau distruge imperiul lui Voicu la o jumătate de metru de el. Apoi vocea lui Sorin răsună din nou, mai aproape. Știu că ești aici, Dragomir. Pașii se opriră pe scări. Ai venit după adevăr. Hai să vedem cât ești dispus să plătești pentru el. Sorin nu coborî imediat. Vocea lui rămase undeva deasupra, calmă, aproape plictisită, iar tocmai asta îl făcu pe Andrei să înțeleagă că omul nu venise întâmplător mai devreme. Îl așteptase. În întunericul arhivei, Andrei lăsă registrul exact cum îl găsise, aparatul foto era în buzunar. Filmul din el valora mai mult decât toate mașinile din curte. Pașii se apropiară. Nu trebuie să stricăm casa pentru asta, Dragomir, spuse Sorin. Ieși și vorbim. Andrei privi spre mica fereastră de ventilație aflată aproape de tavan. Prea îngustă. Ușa era singura ieșire. Ai venit pentru registre, continuă Sorin. Înseamnă că ai înțeles deja că hârtiile Elenei nu sunt suficiente. Andrei nu răspunse.
O lumină se aprinse pe coridor. Umbra unui om se proiectă pe podea. Și dacă ai înțeles asta, ești mai inteligent decât credeam. Andrei se lipi de perete lângă ușă. Primul paznic intră cu o lanternă și un pistol ținut jos, sigur că omul din subsol nu avea unde să dispară. Andrei îi prinse încheietura, îl dezechilibră și îl izbi de dulapul metalic. Pistolul căzu, îl împinse în interior și trase ușa după el. Al doilea bărbat coborî grăbit. Andrei stinse lumina, profită de confuzie și îl scoase din luptă înainte ca acesta să înțeleagă ce se întâmplă. Apoi urcă. Sorin îl aștepta în capătul holului. Era singur. Purta același costum de la restaurant, fără cravată. Ținea un pistol îndreptat spre podea. Exact cum mi s-a spus, zise Sorin. Cine ți-a spus? Că oamenii ca tine nu pot lăsa lucrurile neterminate. Andrei se opri la 5 metri. Dacă voiai să mă împuști, o făceai deja. Dacă voiam să te împușc, nu coboram singur. Atunci ce vrei? Sorin ridică ușor pistolul, apoi îl puse pe o consolă. Să înțelegi. Andrei nu se mișcă. Ai intrat în casa mea, ai fotografiat registrele mele, ai făcut praf 2 oameni și încă stai aici. Dacă era monstrul pe care Elena ți l-a descris, nu mai respirai. Poate îți place să vorbești înainte. Sorin zâmbi scurt. Poate. Sau poate pentru că am nevoie de tine viu. Asta îl surprinse pe Andrei. Sorin turnă coniac în 2 pahare. Andrei nu se atinse de al lui. Tu crezi că povestea asta e despre mine, spuse Sorin. Despre un băiat care a făcut bani după Revoluție și a devenit prea puternic. E o poveste comodă. Și Elena o crede. Tu ai amenințat-o. Da. Ai amenințat familia ei. Da. Ai vrut fabrica tatălui ei. Da. Nici o scuză, nici măcar o încercare. Atunci ce anume ar trebui să înțeleg? Sorin se așeză. Că eu nu sunt începutul. Andrei tăcu. În 1990 nu aveam nimic, continuă Sorin. Un apartament cu 2 camere, un costum prost și $200. Știam limbi străine și lucrasem în comerț exterior. Într-o țară normală poate ajungeam director, dar România nu era normală atunci. Ridică paharul. Totul se rupea și se vindea în același timp. Fabrici, hoteluri, terenuri, depozite. Regulile se schimbau, dar cei care cunoșteau oamenii potriviți nu aveau nevoie de ele. Petre Negru. Pentru prima dată, Sorin nu zâmbi. Așa deci, ai ajuns și la el. Am o fotografie. Fotografiile nu spun nimic. Registrele spun mai mult. Sorin se uită spre subsol. Registrele există pentru că Negru m-a obligat să țin evidența, nu pentru contabilitate, ci pentru control. Fiecare plată, fiecare om cumpărat, fiecare firmă, dacă încercam să plec, avea cu ce să mă îngroape. Și totuși, ai păstrat totul aici. Pentru că după câțiva ani am înțeles că aceeași armă poate funcționa în ambele direcții. Andrei îl studia. Deci victima ești tu. Sorin râse. Nu, n-am spus asta. Am făcut destule ca să merit ce vine, dar dacă mă scoți pe mine din ecuație și îl lași pe Negru neatins, în 6 luni va exista alt Sorin Voicu. Afară, ploaia lovea geamurile mari ale vilei. De ce, Elena? Sorin își lăsă paharul jos. Tatăl ei nu conduce doar o fabrică, controlează un teren de 32 de hectare, 2 hale mari, acces la cale ferată și un depozit vamal pe care statul încă nu știe ce vrea să-l facă. Negru îl vrea. Tu ai vrut să îl iei. Eu trebuia să îl iau. Andrei simți că piesele se așezau. Căsătoria era presiunea, căsătoria era garanția. Marin urma să semneze. După aceea, firma ajungea la o societate intermediară, apoi la alta. În final, terenul ar fi ajuns la oamenii lui Negru. Iar tu ce primeai? 20% și libertatea de a continua. Ai forțat o femeie să se mărite cu tine pentru 20%. Sorin îl privi rece.
Nu încerca să mă judeci ca și cum ai fi venit aici dintr-o altă lume. Știi bine cum funcționează puterea. Doar uniformele diferă. Andrei făcu un pas spre el. Nu, diferența este că ea a spus nu. Sorin își strânse maxilarul. Și acel nu a pus în mișcare ceva mult mai mare decât înțelege. Explică. Sorin se ridică și deschise un dulap. Scoase o mapă roșie și o aruncă pe masă. Asta nu e în registre. Andrei nu se apropie. Deschide-o. Înăuntru erau contracte, scrisori și o fotografie făcută la o masă lungă. Petre Negru apărea în centru, înconjurat de directori, un fost demnitar și 2 oameni de afaceri străini. Ce este? Rețeaua adevărată. Oamenii care hotărăsc ce firmă moare, cine îi cumpără activele și cine face să dispară dosarele. Andrei întoarse o fotografie. Pe spate era scrisă data, februarie 1991. De ce mi-arăți asta? Pentru că Negru știe că Elena a luat documente. De la tine. Și crede că eu am lăsat-o. Andrei ridică privirea. De ce ar crede asta? Pentru că de 2 ani încerc să ies de sub el. Sorin se întoarse spre fereastră. Nu mai vreau să-i dau jumătate din tot. Nu mai vreau să primesc ordine de la un om care încă trăiește ca și cum ar avea un dosar despre fiecare cetățean. Am construit prea mult. Din contrabandă. Din orice funcționa. Asta nu te face independent. Doar mai bogat. Sorin se întoarse brusc. Exact. Și oamenii bogați încep să creadă că pot spune nu. Eu am făcut greșeala asta. Pentru prima dată, Andrei văzu ceva autentic în ochii lui. Teamă. Nu pentru Elena. Nu pentru poliție. Pentru altcineva. Ce s-a întâmplat când ai refuzat? Un camion al meu a ars lângă Giurgiu. Un contabil a dispărut. O firmă din Viena a rupt contractul după un șantaj. Mesaje. Nimic direct. Exact metoda ta cu familia Elenei. Sorin rămase tăcut. Adevărul îl lovi mai tare decât o insultă. Copiase sistemul omului de care încerca să scape. Atunci, de ce ai vrut documentele înapoi? Pentru că dacă Negru vede ce e pe casetă și ce a luat Elena, mă va acuza că pregăteam o lovitură împotriva lui. Și poate are dreptate. Ai pregătit-o? Sorin zâmbi fără umor. Registrele nu sunt singurele copii. Unde sunt celelalte? Dacă ți-a spune, aș fi idiot. Ai spus că ai nevoie de mine. Am nevoie de cineva care nu aparține nici poliției, nici oamenilor mei, nici lui Negru. Cineva care poate ajunge la Elena și pe care ea îl crede. Andrei înțelese. Vrei să fac o înțelegere pentru tine. Vreau să-i spui adevărul. Care adevăr? Că ai vrut să o folosești, dar acum ai o problemă mai mare? Sorin îl privi drept. Că dacă mă distruge doar pe mine, Petre Negru va lua fabrica oricum și pe tatăl ei odată cu ea. Tăcerea deveni grea. Ce urmează? Întrebă Andrei. Peste 3 zile are loc o întâlnire la o proprietate din apropierea Bucureștiului. Negru, 2 oameni din Constanța, un reprezentant al unei bănci și câțiva dintre cei care apar în registre. Vor decide ce fac cu mine și cu fabrica Marin. De unde știi? Pentru că sunt invitat. Și te duci? Dacă nu mă duc, recunosc că m-am rupt de ei. Andrei puse mâna pe mapa roșie. O iau. Sorin se ridică imediat. Nu! Atunci, discuția s-a terminat. Cei 2 se priviră. În cele din urmă, Sorin îi împinse mapa. Dacă pleci cu ea, nu mai există cale de întoarcere. Pentru tine sau pentru mine? Pentru nimeni. Din curte se auzi un motor. Sorin se întoarse spre fereastră și chipul îi se schimbă. Nu sunt oamenii mei. Farurile a 2 mașini traversară perdelele. Cine? Sorin stinse lumina. Negru.
Andrei auzi portiera unui automobil, apoi alta. Sorin își luă pistolul de pe consolă. Acum poate mă crezi. Nu încă. Foarte bine, dar dacă vrei să pleci viu, folosește ușa din bucătărie. În spate există o alee către lac. Și tu? Eu trebuie să rămân. Dacă dispar cu tine, le confirm tot. Andrei băgă mapa sub geacă. Sorin. Ce? Dacă aflu că ai mințit despre Elena sau despre tatăl ei, nu negru va fi problema ta. Sorin îl privi și pentru prima dată nu răspunse cu o amenințare. Andrei ieși prin bucătărie exact când la intrarea principală se auzi soneria. Trecu grădina, sări zidul și ajunse pe o stradă laterală. În spatele lui, vila rămase luminată doar la parter. Nu știa dacă Sorin îi spusese tot adevărul sau doar partea de adevăr care îi era utilă. Dar mapa roșie schimba ceva fundamental. Până atunci, Andrei crezuse că luptă împotriva unui singur om bogat care își cumpărase polițiști și își teroriza logodnica. Acum știa că Sorin Voicu era doar rezultatul vizibil al unui mecanism mai vechi. Petre Negru nu ridicase imperiul cu mâinile lui. Îi învățase pe alții să-l ridice pentru el. Iar Sorin, devenit suficient de puternic ca să creadă că își poate ucide creatorul, ajunsese prins în aceeași capcană în care îl ținuse pe ceilalți. Când Andrei ajunse la drumul principal, se opri sub un felinar. Scoase mapa și privi din nou fotografia din 1991. În centrul mesei stătea Petre Negru, în dreapta lui, mult mai tânăr, cu un costum ieftin și o privire atentă, era Sorin Voicu. Nu un rege, un elev. Andrei împătur fotografia și o puse la loc. Dacă voia să o elibereze cu adevărat pe Elena, nu era suficient să-l doboare pe Mire. Trebuia să afle cine construise altarul pe care fusese puse la vânzare. În cabana de lângă Snagov, Elena ascultă povestea lui Andrei fără să-l întrerupă. Pe masă, între două cești de cafea rece, se afla mapa roșie luată din vila lui Sorin. Mihai fuma lângă fereastră și privea din când în când drumul întunecat. Când Andrei termină, Elena întrebă, deci Sorin spune că Petre Negru îl controlează. Nu doar spune, are documente care arată o legătură veche între ei. Și tu îl crezi? Cred că spune adevărul atunci când adevărul îl ajută. Elena își încrucișă brațele. Asta nu-l face mai puțin vinovat. Nici nu trebuie. Andrei desfăcu mapa. Fotografiile, contractele și notițele formau o poveste mai murdară decât cea din dosarul cusut în rochie albă. Petre Negru apărea în spatele mai multor firme înființate după Revoluție. Numele lui nu figura aproape nicăieri oficial, dar aceiași oameni se repetau în consilii de administrație, societăți de import și tranzacții imobiliare. Mihai arătă o pagină. Firma asta cumpără fabrica lui Marin. Capitalul vine prin două societăți intermediare. Iar una e controlată de omul lui Negru, spuse Andrei. Elena privi documentul. Atunci tata nu va scăpa nici dacă Sorin dispare. Exact. Cuvântul căzu greu. Ce facem? Îi obligăm să stea în același loc și să vorbească. Mihai ridică sprâncenele. Sună simplu. Andrei se uită la Elena. Sorin a spus că peste 3 zile se întâlnește cu Negru și ceilalți. Dacă îi lăsăm după planul lor, nu controlăm nimic. Dacă schimbăm motivul întâlnirii, li putem face să vorbească despre ce ne trebuie. Elena înțelese. Eu. Andrei nu răspunse. Mă folosești ca momeală. Nu dacă nu vrei, toată povestea asta a început pentru că alții au decis în locul meu. Dacă intru acolo, intru pentru că aleg eu. Mihai strivi țigara. Atunci facem în așa fel încât alegerea să nu fie sinucigașă. A doua dimineață, Andrei îl întâlni pe procurorul Alexandru Iliescu. Pe biroul lui puse 2 filme foto, o copie a casetei și câteva pagini din mapa roșie. Iliescu ascultă banda și citi notițele. Dacă sunt autentice, avem un început. Nu vreau un început. Atunci ce vrei? Să-i prinzi împreună. Iliescu își scoase ochelarii.
Nu pot porni o operațiune după planul unui fost militar care a intrat prin efracție în casa unui om. Poți, dacă primești informația că Elena Marin, persoana pe care oficial o căutați ca posibilă victima unei răpiri, urmează să fie adusă la o întâlnire unde este amenințată? Elena e de acord? Da. Vreau să aud de la ea. O oră mai târziu, Elena stătea în același birou. Nu m-a răpit nimeni, spuse ea. Am plecat singură de la nuntă. Andrei m-a ajutat pentru că i-am cerut. Sorin Voicu m-a constrâns luni întregi și a amenințat familia mea. Iliescu porni un reportofon. Ești dispusă să dai declarație oficială? Da. Și înțelegi riscul întâlnirii? Îl înțeleg mai bine decât dumneavoastră. Eu am trăit cu Sorin. Iliescu tăcu. Atunci nu facem nimic până nu există copii ale tuturor probelor în cel puțin 3 locuri. Un set la mine, unul la alt procuror, unul la presă, sigilat cu instrucțiuni să fie deschis dacă Elena nu reapare până mâine dimineață. Andrei aprobă. Asta voiam. Și încă ceva, dacă oamenii mei intră, tu nu începi războiul înaintea lor. Dacă pot evita, îl evit. Planul se construise în 2 zile. Mesajul către Sorin plecă printr-un intermediar cunoscut Elenei. Era simplu. Elena avea originalele și era dispusă să le schimbe pentru garanția scrisă că tatăl și fratele ei nu vor fi atinși. Voia ca Sorin să vină personal. Răspunsul veni în aceeași seară. Sorin accepta. Dar adăuga o condiție. Petre Negru urma să fie prezent, pentru că problema fabricii nu mai putea fi rezolvată fără el. Andrei zâmbi. Exact asta voiam. Locul ales era o fostă casă de vânătoare la aproximativ 40 de kilometri de București, administrată de una dintre firmele lui Voicu. Clădirea se ridica între copaci, la capătul unui drum îngust. În după-amiaza întâlnirii, Iliescu avea 2 echipe pregătite la câțiva kilometri distanță. Nu purtau uniforme și nu foloseau frecvențele obișnuite ale poliției. Procurorul nu voia ca informația să ajungă la oamenii lui Negru înainte de timp. Elena veni într-un palton cenușiu și pantaloni simpli. Nimic alb. Andrei observă. N-am mai putut să mă uit la rochia aia, spuse ea. Unde e? Am ars-o. Sub gulerul paltonului avea ascuns un microfon. Un al doilea aparat înregistra într-o geantă lăsată în cameră. Mihai instalase și un magnetofon într-o încăpere de serviciu, legat printr-un cablu subțire trecut prin perete. Dacă unul e găsit, mai rămân 2, spuse el. La ora 8:10, primul Mercedes apăru pe alee. Sorin coborâ singur din spate, purta o haină neagră și un pulover pe gât. În urma lui veneau 4 oameni. Când o văzu pe Elena în salon, se opri. Ai slăbit, spuse el. Tu ai îmbătrânit. Sorin aproape zâmbi. Unde sunt actele? Când vine Negru? La 8:20 sosiră alte 2 mașini. Petre Negru coborâ dintr-o Volga neagră. Avea aproape 60 de ani, palton lung, păr alb pieptănat pe spate și o servietă de piele. Nu părea un gangster, părea un profesor sau un diplomat pensionat. Intră în salon fără să salute. Asta este fata. Elena îl privi. Am un nume. Negru scoase mănușile și eu am puțină răbdare. Sorin interveni. Petre, am venit să rezolvăm. Tu ai avut 2 ani să rezolvi. În schimb, ai transformat o afacere simplă într-un scandal național. Afacerea era sub control până când ai început să-mi tai contractele. Negru se uită la el cu o expresie aproape părintească. Încă mai crezi că acele contracte erau ale tale? Andrei asculta din camera alăturată. Fraza era mai valoroasă decât 10 pagini de contabilitate. Elena puse pe masă dosarul original din rochia de mireasă. Sorin făcu instinctiv un pas. Nu. Ea îl opri cu privirea. Mai întâi vreau să aud ce se întâmplă cu fabrica tatălui meu. Negru își aprinse o țigară. Fabrica va fi privatizată. Cui? Nu este problema ta. A devenit problema mea când Sorin a vrut să mă transforme în garanție pentru semnătura tatei. Negru priv spre Sorin. I-ai spus.
N-am avut nevoie, a aflat. Pentru asta alegi oamenii greșiți. Încep să vorbească atunci când trebuie să tacă. Sorin își pierdu calmul. Nu-mi vorbi mie despre oameni greșiți. Tu ai construit tot sistemul ăsta. Tu ai ales directorii, vameșii, polițiștii. Eu doar am făcut ce mi-ai cerut. Negru zâmbi. Și ai păstrat profitul. Partea mea. Nu există partea ta. Fără mine, în 1990 vindeai televizoare aduse din Turcia din portbagaj. Elena rămase nemișcată, dar microfonul capta fiecare cuvânt. Sorin se apropie de masă. Spune-i și restul, spune-i cum ai cumpărat voturile din Consiliul Fabricii. Spune-i cine a plătit controlul de la garda financiară când Marin a refuzat prima dată. Negru își întoarse încet capul. Ai grijă. De ce? Pentru că pentru prima dată nu mai ai dosarul doar tu? Camera se răci. Negru privi dosarul de pe masă, apoi spre Elena. Ce ai mai luat? Destul. Unde sunt copiile? În locuri în care nu puteți ajunge la toate. Negru stinse țigara. Atunci nu negociem. Ridică 2 degete. Unul dintre oamenii lui făcu un pas spre Elena. Andrei ieși din camera alăturată. Ba da, Sorin se întoarse. Știam că ești aici. Negru îl privi pe Andrei cu interes. Dragomir, în sfârșit. Ne cunoaștem? Nu personal, dar am citit destule despre oameni ca tine. Dosare vechi? Dosarele bune nu îmbătrânesc. Andrei zâmbi rece. Asta o să fie o problemă pentru dumneavoastră. Negru nu mai zâmbi. Ai făcut o greșeală intrând într-o afacere pe care nu o înțelegi. O înțeleg destul. Vindeți o fabrică pe nimic. Sorin trebuia să obțină semnătura. Dumneavoastră luați terenul. Câțiva funcționari primesc dolari, poliția închide ochii și toată lumea spune că a fost piață liberă. Simplifici. Pentru tribunal va fi util. Cuvântul schimbă expresia câtorva oameni. Negru se uită spre ușă. Verificați casa. Un bodyguard scoase stația. Niciun răspuns. A încercat din nou, doar zgomot static. Mihai pornise bruiajul local. Negru îl privi pe Andrei. Ce ai făcut? M-am asigurat că nu sunați pe cine trebuie înainte să terminăm conversația. Sorin făcu un pas în spate, înțelegea. Ai adus poliția. Nu poliția ta. Din exterior se auzi un motor, apoi altul. Negru se întoarse spre oamenii lui. Luați fata, ieșim prin spate. Unul o apucă pe Elena de braț, ea se zmuci. Andrei interveni imediat, îi desprinse mâna și îl împinse în masă. Al doilea veni din lateral. Salonul explodă într-un haos scurt de scaune răsturnate și pahare sparte. Sorin rămase lângă terete. Nu îl ajuta pe Negru, nu îl ajuta nici pe Andrei. Privea cum vechea lui lume se rupe. Afară se auzi o voce amplificată. Procuratura, nimeni nu părăsește clădirea. Oamenii lui Negru se opriră. Din curte răsunau ordine și pași. Petre Negru îl privi pe Sorin. Tu ai făcut asta. Sorin râse pentru prima dată fără control. Nu, tu ai făcut-o, cu ani în urmă. Eu doar am fost suficient de prost să cred că pot deveni ca tine. Ușa salonului se deschise violent. Iliescu intră primul, urmat de oameni înarmați. Ținea în mână un mandat. Nimeni nu mișcă. Negru își îndreptă paltonul. Știi cu cine vorbești? Iliescu se uită la el. Tocmai asta încerc să aflu. Oficial. Sorin se așeză încet pe un scaun, Elena îl privea. Asta era nunta pe care o voiai? El ridică ochii spre ea. Pentru o clipă păru din nou omul elegant de la televizor, sigur că poate repara orice cu bani, influență sau frică. Apoi, privirea îi căzu pe dosarul de pe masă, pe procuror, pe oamenii lui Negru dezarmați și pe Andrei. Înțelese. Nunta nu mai avea să aibă loc, dar adevărata pierdere nu era femeia care fugise de lângă altar.
Era faptul că odată cu ea ieșise din mâinile lui și frica pe care își construise întreaga putere. 3 zile după operațiunea de la casa de vânătoare, fotografia lui Sorin Voicu era pe prima pagină a aproape tuturor ziarelor din București. Nu mai apărea lângă miniștri, la inaugurări sau la mese de caritate. Fotografia fusese făcută în curtea parchetului. Avea haina desfăcută, fața obosită și 2 oameni în uniformă lângă el. Titlurile erau mari, dar adevărul se găsea în literele mici. Investigație privind privatizări frauduloase, suspiciuni de mită, contrabandă cu automobile, funcționari cercetați, societăți comerciale controlate prin interpuși, legături între oameni de afaceri și foști reprezentanți ai structurilor statului. Numele lui Petre Negru apărea rar în prima săptămână, în a doua săptămână apărea peste tot. Andrei urmărea totul dintr-un apartament modest din drumul Taberei, unde Mihai îl instalase temporar. Pe masa din bucătărie se adunau ziarele. România afla, puțin câte puțin, lucruri pe care mulți le știau deja fără să le poată demonstra. Alexandru Iliescu își respectase promisiunea, nu păstrase probele într-un singur birou. Copii ale benzilor și fotografiilor ajunseseră la mai mulți procurori. Un set fusese predat unei redacții, altul plecase către un jurnalist din Timișoara, suficient de departe de cercurile bucureștene. Când primele tentative de oprire a anchetei apăruseră, era deja prea târziu. Un ziar publicase fragmente din registre, altul identificase firmele intermediare, un post de televiziune găsise foști angajați ai fabricilor cumpărate la prețuri suspecte. Fiecare revelație făcea următoarea tăcere mai greu de cumpărat. Dar lucrurile nu se întâmplau ca în filme, nu venea o dimineață în care toți vinovații intrau în închisoare, iar orașul devenea curat. Unii dispăruseră înainte de primele audieri. Un director plecase în Austria, un fost funcționar vamal se îmbolnăvise brusc și fusese internat. 2 martori își schimbaseră declarațiile. Un polițist susținea că semnătura din registru nu îi aparținea. Avocații lui Sorin vorbeau despre campanie de denigrare și despre probe obținute ilegal. Petre Negru făcea altceva. Tăcea. Ăsta mă îngrijorează mai mult, îi spuse Mihai într-o seară. Stăteau în atelierul reparat. Poarta fusese îndreptată, geamurile schimbate, urmele percheziției neoficiale dispăruseră aproape complet. Sorin vorbește fiindcă încearcă să negocieze, continuă Mihai. Negru nu spune nimic, fiindcă încă mai crede că timpul lucrează pentru el. Andrei își turnă cafea. Poate chiar lucrează. Nu după ce a apărut caseta. Înregistrarea întâlnirii de la casa de vânătoare devenise piesa cea mai grea. Sorin și Negru se acuzaseră singuri. Vorbiseră despre fabrică, despre oameni cumpărați, despre începuturile rețelei. Nu era suficient pentru fiecare acuzație, dar era suficient ca multe uși până atunci închise să fie deschise oficial. Și Elena? Întrebă Mihai. La părinții ei. E sigură? Iliescu a pus 2 oameni de încredere în apropiere. Mihai zâmbi. De încredere? Ce expresie rară a devenit. Andrei nu răspunse. O văzuse pe Elena doar o dată după operațiune, când dăduse declarația oficială. Purta blugi, un pulover simplu și își prinsese părul la spate. Nu mai era femeia desculță care se agățase de mâneca lui în parcarea de la Otopeni, dar nici nu era complet liniștită. De fiecare dată când o ușă se deschidea brusc, întorcea capul. Libertatea venise mai repede decât sentimentul de siguranță. Tatăl ei, Nicolae Marin, depusese și el mărturie. Adevărul despre el fusese mai puțin simplu decât Elena se temuse. Nu o trădase din lăcomie. În dimineața anunții, când văzuse plicul ascuns în rochia ei, însunase pe Sorin. Îi spusese că Elena a făcut o prostie. Crezuse că o protejează. Sorin îi spusese că dacă documentele nu se întorc, Radu, fiul său, va fi găsit într-un șanț. Nicolae cedase. Tata încă spune că totul s-a întâmplat din cauza lui, îi mărturisise Elena lui Andrei. O parte s-a întâmplat din cauza fricii lui. E vreo diferență? Este. Dacă nu vezi diferența, Sorin câștigă chiar și din arest. Elena îl privise mult timp. Tu îi ierți ușor pe oameni? Nu. Atunci, de ce îmi spui asta?
pentru că a înțelege nu înseamnă a ierta. Fabrica nu fusese privatizată conform planului lui Negru. Contractul fusese suspendat, iar documentele intrate în anchetă. Pentru muncitorii de acolo nu însemna însă salvarea miraculoasă. Fabrica continua să aibă datorii. Comenzile nu reapăruseră doar fiindcă un procuror pusese sigiliu pe niște dosare. România anului 1994 nu oferea asemenea finaluri perfecte. Dar Nicolae Marin nu mai semna cu pistolul nevăzut al lui Sorin la tâmplă. Pentru Elena, asta era suficient. În decembrie, primele zăpezi acoperiră Bucureștiul. Mizeria de pe marginea străzilor dispăru sub alb pentru câteva ore, până când autobuzele și daciile transformară totul din nou într-o zloată cenușie. Într-o dimineață, Andrei primi un plic la atelierul lui Mihai. Nu avea expeditor. Înăuntru era o fotografie cu Sorin la o masă, cu câțiva oameni pe care Andrei nu îi recunoștea. Pe spate era scris: "Unul cade, locul rămâne liber." Mihai privi mesajul. Amenințare? Poate avertisment. De la cine? Nu știu. Andrei aruncă fotografia în sobă. Hârtia se înnegri, se răsuci și dispăru în flacără. Nu vrei să afli. Dacă alerg după fiecare umbră, n-o să mai fac altceva până mor. Mihai îl privi aprobator. În sfârșit a învățat ceva. Ancheta continua. Sorin rămânea în arest preventiv, începuse să coopereze parțial, încercând să se salveze prin informații despre oamenii lui Negru. Pentru omul care crezuse mereu că loialitatea poate fi cumpărată, finalul avea o ironie crudă, acum își cumpăra propria libertate vânzându-i pe cei pe care îi plătise. Petre Negru fusese pus sub acuzare în mai multe dosare, avocații lui contestau tot. Procesul urma să dureze ani, Iliescu îi spusese lui Andrei: "Să nu aștepți o sentință rapidă." "N-am așteptat niciodată." "Atunci ce ai așteptat?" Andrei se gândise. Ca Elena să poată merge pe stradă fără să se uite după Mercedes-uri negre. În februarie, ea îl sună. Era prima dată când îl contacta direct după multe săptămâni. "Plec din țară pentru o vreme." "Unde?" "Franța." "Mătușa mea locuiește lângă Lyon." "Am primit o viză și mi-am găsit ceva de lucru printr-o prietenă." "Când?" "Vineri." Pauză. "De la Otopeni." Andrei zâmbi fără să vrea. "Normal." "Vii?" Întrebarea îl surprinse. "Dacă vrei, vreau." Vineri dimineață, aeroportul arăta aproape la fel ca în ziua în care se cunoscuseră. Aceleași uși de sticlă, aceleași taxiuri, aceleași rude cu pachete, aceiași oameni care încercau să schimbe valută discret. Dar vremea era alta. Soarele de februarie se reflecta în zăpada murdară de pe marginea parcării. Andrei ajunse cu 20 de minute mai devreme. Elena a apărut dintr-un taxi galben. Purta un palton verde închis, cizme negre și avea o singură valiză. Nu era însoțită de pază. Nu alerga. Nimeni nu o urmărea. Andrei îi luă valiza. "E grea?" "Pentru prima dată am putut lua ce vreau cu mine." Au intrat în terminal. La câțiva metri de locul unde cu luni înainte Elena îi prinsese mâneca și îl rugase să pretindă că este cu el, se aflau acum două familii care își l-au rămas bun de la rude. Nimeni nu știa ce se întâmplase acolo. Elena se opri. Aici era. Andrei se uită în jur. "Cred că da. Tu fumai?" "Fumam. Și păreai foarte supărat că ți-am stricat ziua." "Îl așteptam pe Nicu de la Frankfurt." "A mai venit?" Andrei râse. "Da, după 3 ore. M-a jurat o săptămână că l-am lăsat singur cu 2 valize." Elena râse și ea. Era un râs normal, nu isteric, nu nervos, nu amar. Andrei observă asta și nu spuse nimic. Au mers până la zona de plecări. "Procesul poate dura mult," spuse Elena. "Știu. Sorin poate ieși într-o zi." "Poate." "Negru la fel." "Poate." Ea îl privi. "Nu sună foarte liniștitor." "Pentru că n-am de gând să te mint." "Crezi că o să încerce din nou?" Andrei se gândi înainte să răspundă. "Cred că acum au alte probleme.
Și cred că tu nu mai ești femeia pe care o puteau speria la fel. Elena își coborî privirea spre bilet. Eu încă mă sperii. Curajul nu e când nu te sperii. Știu, asta mi-ai mai spus. Nu cred. Nu cu cuvintele astea. Se auzi anunțul pentru cursa spre Paris. Elena privi spre controlul pașapoartelor. Pot să te întreb ceva? Da. De ce m-ai ajutat? Andrei ridică din numeri. Mi-ai cerut. Nu. De ce ai rămas? La aeroport puteai să-i împingi și să pleci. După ce ți-am spus cine e Sorin, puteai să mă lași la prima secție de poliție. După ce ți-a amenințat sora, puteai să renunți. Andrei privi oamenii care treceau pe lângă ei. Mult timp am făcut lucruri pentru că cineva îmi spunea că sunt importante. Ordine, misiuni, interese. Uneori erau importante, alteori nu. Și de multe ori aflam diferența prea târziu. Elena asculta. La Otopeni nu mi-a dat nimeni ordin. Tu ai spus doar că nu vrei să mergi cu ei. Era pentru prima dată după mult timp când situația era atât de simplă. Nu a fost simplă deloc. La început a fost. Elena zâmbi. Și după aceea? După aceea era prea târziu să mă prefac că nu te-am văzut. Ea îi întinse mâna. Andrei o privi o clipă și o strânse. Mulțumesc. Ai făcut partea grea singură. Am fugit. Exact. Elena își luă valiza. Toată lumea a spus asta de parcă ar fi fost ceva rușinos. Mireasa care a fugit. Uneori fuga este primul lucru pe care îl faci când refuzi să mai fii prizonier. Ochii ei se umeziră puțin, dar nu plânse. Ai grijă de tine, Andrei. Și tu. Elena trecu de control. La jumătatea drumului se întoarse și ridică mâna. Andrei îi răspunse. Apoi dispăru în mulțime. El rămase lângă geamul mare al terminalului și privi avioanele. Cu câteva luni înainte, o femeie desculță în rochie de mireasă fugise prin același aeroport, convinsă că fiecare ieșire era blocată. Astăzi pleca pe aceeași ușă cu pașaportul în mână și cu un bilet cumpărat de ea. Nu era un final spectaculos. Sorin nu dispăruse din lume. Petre Negru nu fusese șters din istorie. Corupția nu încetase, iar oamenii care profitau de haosul anilor 90 nu se transformaseră peste noapte în cetățeni cinstiți. Dar un om nu mai controla viața altui om. Uneori atât putea însemna o victorie. Andrei ieși din terminal. În parcare, un Mercedes negru trecu încet prin fața lui. Pentru o fracțiune de secundă, vechiul reflex îl făcu să urmărească numărul, șoferul, ocupanții, apoi mașina continuă spre ieșire. Nu avea nicio legătură cu el. Andrei își ridică gulerul și porni spre stația de autobuz. Bucureștiul îl aștepta cu trafic, fum, fabrici pe jumătate moarte, tarabe, oameni grăbiți și 1000 de războaie care nu erau ale lui. De data aceasta nu avea de gând să le caute. Știa acum că nu poți repara un oraș întreg, o țară întreagă sau o epocă întreagă. Dar uneori, într-o parcare udă de ploaie, un singur om îți cere să nu te dai la o parte. Și atunci, alegerea îți aparține.